miliardar cu conturi închise, miliardar în stele, aș putea să plătesc cu ele. Mă trezesc confuz, ca după un buz, direct în autobuz. E ora 7, că trebuie să ajung, la muncă n-ajung, că am vărsat pe mine cafeaua cu lapte. Am pierdut jumătate de oră ca să mă îmbrac, tot cu aceleași haine de ieri. De fapt, mă toacă traficul și întârzi din nou, că același veșnic bou mă așteaptă la birou. Dar totul e ok, pentru că totul e ok. Am zis totul e ok. Ok, ok, ok. Sunt miliardar de vise, miliardar cu conturi închise, miliardar în stele, aș putea să plătesc cu ele. Sunt miliardar de vise, miliardar cu conturi închise, miliardar în stele, aș putea să plătesc cu ele. Am ajuns la muncă, deja vreau acasă, vreau pauza de masă, poate și o terasă. Acum stau și aștept mâine, ies la o țigară luată din banii de pâine. Iau salariul, dar îmi ajunge doar de bere, așa că las facturile pe altă lună vere. Plec spre casă, începe ploaia și mă udă tot, semafor, mașină, baltă, e de vină boc. Și totul e ok, zi frate, totul e ok. Am zis totul e ok. Ok, ok, ok. Sunt miliardar de vise, miliardar cu conturi închise, miliardar în stele, aș putea să plătesc cu ele. Sunt miliardar de vise, miliardar cu conturi închise, miliardar în stele, aș putea să plătesc cu ele. Un miliard să rezolv 1 milion, 1 miliard să rezolv 1 milion, 1 miliard să rezolv 1 milion de probleme ale mele. Și totul e ok, zi frate, totul e ok. Am zis totul e ok. Ok, ok, ok. Sunt miliardar de vise, miliardar cu conturi închise, miliardar în stele, aș putea să plătesc cu ele.